prieteni, astăzi s-a băgat un nou update de Halloween, mai exact cu multe arme și o locație nouă. Hai să vă arătăm ce s-a băgat nou în acest update de azi. Să știți că nu am mai postat deoarece nu am avut timp. În această locație este o fermă. Prescurtare casa lui Hakan. Hakane, cum te simți să te reîntorci acasă după mult timp? Bun, și acum eu mă bag complet și Hakan stă la pământ. Hakane, vezi asta. Așa. Acum o să încercăm să vă arătăm toate chestiile noi din acest update. Hai să găsim o mașină și să mergem. Mai întâi avem mătura, care este un item de mobility readus în joc. Haideți să vedeți cum se folosește aceasta. Am revenit cu o nouă armă pe care o poți lua de la acest bot, iar aceasta este drujba, cu care poți să te rotești foarte ușor și poți să îi ataci. Sunt foarte nefițenici, atacând foarte repede. Acest NPC poate să vă dea și 10 stocuri de viață și un pac de trenul s-a schimbat puțin și acum merge puțin mai repede și are un fel de schelet în față și s-a mai băgat și un fel de rocket launcher, pumpkin launcher se numește. Și Care e trage aproape... așa și sparge orice. Trebuie să încercem să dea clutch. Dar el are aim prea bun, n-a nimerit niciun gol decât încărcătorile de foarte doamne. Bun. Bravo pentru glonț. Fierul, vere, spate! De acolo! Și de și... Așa, lasă-o. Bă, ce mă? No. Am luat locul 2. Deoarece și-a băgat cu noi, sunt și mai multe arme care vi le putem arăta. Acest NPC este unde am pus eu punctul. Hakane, hai direct acolo. Va trebui să avem mare grijă, deoarece sunt cam mulți player pe lângă noi. Acest NPC, dacă dai la schimb un sfert din viața ta, îți dă o armă. Mie mi-a dat un SMG epic. Iar mie mi-a dat așa. Și la acest bot puteți să dați și reboot dacă nu puteți să dați altundeva. Eu zic să batem bot. Eu am loot deja foarte bun. Am un SMG epic și un shotgun epic. Iar eu o să încep să fac. Nu Da. poți. De ce? Are scut. Au rămas 2 HP. Mi-a dat aceeași armă de 2 ori. Păi și când putem să îl omorâm? Păi nu putem. Nimeni nu
poate să îi dea damage. Nici măcar zona. El aici o să fie aici pentru tot restul meciului. Cred că am văzut deja playerii care sunt cu noi în locație, iar noi vom merge să vă arătăm. Am aterizat la această fermă pentru a vă arăta chestiile pe care nu vi le-am arătat până acum. Deci, în primul și primul rând, o să puteți să vă ascundeți în sperietorile de ciori. Dacă ne vină. Cam așa. Așa. Și puteți să vă Și uitați. nimeni nu te vede, iar playerii nu vreau să-și dea seama că te ascunzi aici. Acum ne vom duce să-l batem pe Billy, alt NPC nou adăugat în acest alt Nou meci. Pe meciul trecut ne-am bătut niște playeri. Acum o să încercăm să-l batem pe Billy. Hai să vedem unde se află Billy mai exact. Cred că e jos. Sau poate sus. Nu, l-am văzut că era jos, dar nu avem armă. Ok, Billy unde e, Hakan? Hop, jos, aici. La televizorul ăsta. Televizor. Ia apărut. Trebuie să-l batem. L-am bătut. Dacă v-a plăcut acest episod, vă rugăm să lăsați un like și un subscribe, iar noi ne vom vedea data viitoare. Pa! Pa!